Consiliul Județean Suceava a desemnat prin vot ca vicepreședintele acestei instituții, Nicolae Barbă, să ocupe funcția de consilier responsabil cu afacerile Uniunii Europene. În noua calitate, Nicolae Barbă va colabora îndeaproape cu Comitetul European al Regiunilor în numele și în interesul Consiliului Județean Suceava. De precizat că inițial pe ordinea de zi a deliberativului trebuia să fie supus votului un proiect prin care Nicolae Barbă să fie desemnat direct în această calitate. Ulterior, la propunerea grupului PSD pentru aceeași funcție, s-a înscris în competiție și consilierul social-democrat Cristian Maxim. După cum vedeți, noi propunem aici pe vicepreședintele Nicolae Barbă, dar sigur puteți să aveți și alte propuneri. Oricum, desemnarea se face prin consiliere. S-a lansat un proiect de Rețeaua Europeană a Consilierilor Regionali și Locale a Uniunii Europene pentru a se auzi vocile noastre în dezbaterile politice pentru viitorul european. E o propunere pe care noi o facem, dar este și alte propuneri. După votul consilierilor prezenți, victoria i-a aparținut vicepreședintelui Consiliului Județean Suceava, Nicolae Barbă, care a primit 21 de voturi pentru. În noua calitate, Nicolae Barbă va colabora îndeaproape cu Comitetul European al Regiunilor în numele și în interesul Consiliului Județean Suceava pentru a aduce în prim plan vocea locală și regională în cadrul conferinței privind viitorul Europei lansată în data de 9 mai 2021.